Vrei să pleci acum? În Italia, Da? Germania, Canada, în Danemarca, în Elveția, Urucania plec. Așa. Am plecat peste tot am fost. Cu film, cu Edi? Cu Edi român. Freddy din America, nu? Da. Carambochel, Chichila. De la Chichila, de la Balanțan. Da. Jack Dennis, de la Chichila am putut. Da. Am A fost fost la în film la 77, am fost plecat la nuntă, am fost la Iolta, la Pastramă. Am fost la Soboranca. Câte ani ai acum? Acum 33. De ce ani ai născut? Eu nu 82, nu mai știu. Am vândut buletinul. Așa. Buletinul am vândut pe 300 de mii. Zici, fratele, și ce vrei să construiești acum? Vreau să fac un bloc Așa. cu 10 etaje. Vreau să fac un casino la Las Vegas. Aici nu. Unde la? La Las Vegas. Așa. La turnul Efes, la ăla mare, unde e turnul la mare. Unde e berea aia acolo? La acolo, da. Așa. Mare. Dar mașina asta de unde ți-ai luat? E Bănviosa? L-am luat în Germania. Asta e de la Decathlon cu 20. Aha. E Decathlon. Asta am dat 3 miliarde, am dat pe mașină. Mai bine am 10 porci. 10 porci. Să mor dacă. Sau spuneai dinții. Eu pun o din la ori. Da. Să mor. Câți dinți, mă, spune? Ia zi, fratele meu. Câți dinți? 10-20 dinți. Deci tu, mai știu muzică la mașină, ceva? Muzică, tot, cum să nu? Da? Motorii pe diesel, pe injecție, 4x4, pe diesel. Auzi, frate? Jeans Versace, Decathlon, tot. Ce genți ai? De la Versace. Bravo, frate. Când mi pare trebuie ce mâncă tare? Soția ce face? Nu mă secură mâncarea. Nu mai ești? Aia care m-a bătut cu De deget ce? în cap. I-am luat chichi la balanța, m-a bătut. I-am luat Nunta unde ai cadou. făcut nunta? Nunta? La intercontrătar. Și ce ai avut la masă? Chichi la balanța, carne de berberiță, pastramă, gibiu, Jack Dennis. Ce te-ai tatuat acolo cu mâini? Ha? Cu ăștia, cu ce era? Iris Mitrescu. Ia Aha. uite, Ăla cine s-a făcut? Iris Mitrescu. Tu, când erai mic? Și Dan Almenc, uite. Bravo, Și Dan, fratele meu. tot. Ce să fac? Hai, doamne, așa, ți închizi mașina sau Da, lași da. așa? Hai, chid așa. Ha? Ce le închid faci așa. de alea? Vezi cum e? Pe ce erai murdar pe picioare? Nu. Ah. Păi atunci ne auzim, nu? Hai, Da. va, fratele meu. Hai, ne vedem mâine. Mâine la 5:30.